De mic copil tot vreau să-ți spun ceva și n-am curaj. Așa că îți voi scrie ca un cadou pentru că ziua ta și sper să îți aducă bucurie. Ai fost o stâncă ce m-a protejat și stâlpul casei ce a ținut povara. Ai fost acel ce m-a îmbrățișat, mi-ai fost și dimineața, dar și seara. Ești obosit și abia te aud prin casă. Umerii tăi smeriți s-au aplecat. Ce ai în suflet? Ce nevoi te apasă? Sunt anii tinereții ce au plecat sau visele pe care odinioară le aveai când erai tânăr și frumos? Să nu ai teamă. Voi vorbi cu Domnul să mi te țină tată sănătos. Îl voi ruga ca să oprească timpul sau să-ți dea câțiva din anii mei. Să mai trăim odată acele vremuri ce ți-au albit la tâmple ghiocei. În zile lungi și triste să n-ai teamă. E de ajuns ca tu să mă privești. Vei suferi, voi suferi cu tine. Și vocea ta voi fi ca să vorbești, voi fi sprijinul tău ca să faci pasul, iar mâna mea cu drag te îmbrățișa. De vrei să strigi din suflet, îți dau glasul. De vrei să plângi, voi fi lacrima ta. Iubite tată, îți voi fi alături așa cum mi-ai fost tu la rândul tău. De vrei să râzi, să râdem împreună. Cu drag te îmbrățișează fiul tău. Îți mulțumesc, Ștefania Vasile, pentru această poezie. Mi-ar fi plăcut să pot să-i scriu tatălui meu aceste versuri. Dumnezeu să te odihnească, tatăl.